Unde? Bun, fii atent, mă, uite, eu încă n-am dat comanda de bani. Asta tot mă enervează să-ți dau. Da, intre pe server că n-ai bani, dar fii atent aici, ca să te... Că eu sunt, uite, acum, eu sunt pe eu sunt pe contul lui Costo. Și să te văd măcar să te văd dacă ești on. Scrie așa pe report la mine, Stamper.1 sau pe altă problemă, te rog. Ce să scriu? Samperi. Nu? Cu caps lock, știi? Ce ăla caps lock? Samă și mai cum? Punct one. Și mai cum? Atât. Și... Adică să tastezi de mai multe ori. Și după scrie așa fără report, samper.1. Cum? Păi am scris, am pus aici. X1, așa? Ai scris pe report, boss. Poftim? Ai scris pe report. Nu. De ce n-ai scris? Așa? Bă. Aici? Așa. Câte puncte? Câte puncte? Atât? Da. Auzi, mă. Scrie, mă, pe report, că acolo-i. Păi, dar nu vreau să iau bani. Nu iei bani, mă, ce nu înțelegi. Îți dau, uite, acum un KKK dacă scrie asta. Păi cu asta? Scrie pe report. Scrie așa, stai că ăla-i Trebor. Stai, mă, că acum zic pe Skype să te lase în pace. Lasă pace pe Andu 18, așa, da. Ca și ăla când dă 50 caca. Dar scrie, mă, pe report că te văd, să te văd. Dar nu, mă, scrie așa, slash report, bară report. Măi, bară și mai cum? Report. Și până spațiu? Dar nu, așa, spațiu. Da. Nu mai apăs nimic. Atunci scrie doar bară report. Sau cum știi tu, slash bară, pe acolo. Gata? Deja? Port. Atât? Da. Contul meu nu este spațiu. Și dai la altă problemă. Altă problemă. Bun, și scrie așa. Samper.1. Băi, dar de ce să scriu așa? Pentru ca să te văd, mă, omule, că dacă nu te văd... Nu! Păi ce scriu? Ce scriu? Samper.1. Și punct? Sau? Da, și punctul. Sam, I, Punct. 3 de punct? Nu, un punct poți. Un punct sau 3? Cum vrei. Pun 3? Da, pune, hai. Virgulă și mai cum? O, nu, e. O, nu, e? Intră. Dau trimise? Nu, stă spațiu. Spațiu?
Intră Unde? aici. Intră aici, stai să mă uit acum pe joc. Să spui că n-ai trimis. Și mai cum? Aici? Da, Spațiu? Gata? Da, dă să-ți văd. Am trimis? Stai, că acum... Da, am văzut. Stați bă că vine fratele meu. Gata, ți-am dat bani. Să dai că mur. Ți-am dat bani. Nu, Florine, taci. Gata bă și mai cum? Atât. Bă. Ți-am dat bani.